Un stil de viață sănătos este atât premiza dezvoltării armonioase pe diferite planuri ale unei persoane, cât și un factor de influență majoră în construcția societății în ansamblu. Clinica Premed, un proiect al Conferinței Muntenia din cadrul Bisericii Adventiste de Ziua 7-a, vine în întâmpinare ca centru de sănătate și influență prin educație. Specialiștii clinicii se dedică sprijinirii creșterii calității vieții pacienților printr-o abordare integrativă a ființei umane, având soluții personalizate pentru recuperare, întreținere și prevenție, la înalte standarde profesionale și umane. Centrul de Sănătate Premed oferă servicii medicale primare și specifice integrate de diagnostic, tratament și reabilitare pentru o gamă largă de afecțiuni, de la sugari la vârstnici. Persoanele cu afecțiuni acute sau cronice beneficiază de diagnosticare, tratare și managementul reabilitării prin programe personalizate de kineto, fizio și hidroterapie. Centrul de Sănătate Premed face parte din Adventist Hospital System, cu peste 700 de instituții medicale la nivel mondial și își construiește activitatea pe un concept unificator de oferire a serviciilor medicale, procesul de vindecare fiind susținut și de servicii psihologice.